Totul a început cu o viziune. Mulți nu au crezut. L-au considerat o fantezie. Alții au început, dar l-au abandonat. Alții niciodată nu au înțeles ceea ce facem și pentru ce o facem. Au gândit că nu vom ajunge să-l realizăm. Dar noi l-am ales, am decis și l-am realizat. 22 de ani au trecut și mii de vieți am atins și am transformat. 2 decenii am străbătut și abia este începutul. Iar acum, în a treia decadă, care abia este la început, a venit momentul să preluăm conducerea. Și pentru asta trebuie să fim conștienți de ceea ce suntem, de ceea ce facem și cum o facem. Suntem mișcarea social-economică ce va transforma istoria milioanelor de familii, conducându-i către o viață plină de abundență și prosperitate, indiferent de culoarea pielii, a sexului, a religiei, a vârstei, al nivelului economic sau educativ. Împreună vom produce un schimb la o nouă economie bazată în interesul comun, cooperare, muncă în echipă, respect și iubire. Credem în colaborare, în transformarea persoanelor să devină lideri în serviciul umanității, bazată pe principiile esențiale cum ar fi egalitate, integritate, libertate, valoarea persoanelor, dragostea și mulțumirea celor din jur. Împreună construim un nou nivel de conștiință socială pentru toți, iar toți trebuie să contribuim în construirea unei lumi mai bune. Cine suntem? Suntem expansiune, suntem schimbarea economică, suntem oportunitatea schimbului economic, suntem generația schimbului economic, suntem cunoscătorii schimbului economic, suntem viața în schimbul economic, suntem expansiunea unei viziuni, suntem sen, suntem social, economic, networking. Suntem SEN, suntem Social Economic Networkers. Bună seara, dragilor, bună seara tuturor persoanelor care sunt alături de noi în această seară, atât în această sală de Zoom în care suntem în fiecare vineri, să creștem împreună, să ne dezvoltăm împreună și totodată bun venit și tuturor persoanelor care ne urmăresc în Facebook Live. Pentru cine nu mă cunoaște, numele meu este Romeo Marian Huțupașu, naturopat nutriționist, dar totodată și antreprenor networkers. Fac parte dintr-o echipă de antreprenori social economic networkers pe care ați văzut video mai devreme, iar această echipă practic mi-a dat ceea ce sunt în ziua de astăzi. Datorită acestei echipei, viața mea s-a schimbat, eu am început să mă dezvolt, am început să cresc și asta datorită echipei social economic networkers, la care te invităm și pe tine să faci parte din această echipă. În această seară am onoarea și totodată bucuria să am alături de mine o femeie energică, o femeie puternică, o femeie care știe ce vrea de la viață. Este o femeie care pentru mine este, înainte i-am spus că este ca o soră mai mare și ea mi-a zis pot să fiu mama ta. Dar până a fi mama mea este o prietenă. Este o prietenă care știe să dea niște sfaturi foarte bune pe partea de psihologie. Pentru mine este o onoare să colaborez cu astfel de oameni. Este o onoare să o am atât în acest proiect, făcând parte din echipa Social Economic Networkers la nivel global, cât totodată vreau să-i mulțumesc că face parte din viața noastră, din familia noastră. Pentru noi, pentru copiii noștri, sunt ca bunicii copiilor noștri.
Am fost la ei în casă și atât ea cât și soții ei sunt niște oameni extraordinari pe care eu îi respect, îi iubesc, vă îndrăgesc, dragilor, și Lili, vreau să-ți mulțumesc pentru faptul că în această seară ți-ai rupt din timpul tău pentru a oferi un plus valoare echipei social-economic Networkers. Îți mulțumesc în suflet pentru colaborarea noastră și îți mulțumesc că ai acceptat să fii alături de noi în această seară. Îți dau cuvântul, vreau să ne spui câteva cuvinte despre tine, după care vom intra în tema noastră, care sunt dezvoltarea primilor 5 pași în Social Economic Networkers. Lili, ai cuvânt. Mulțumesc, Romeo. Dacă am zis mai înainte că n-am emoții și sunt foarte zen, discursul tău și toată edificarea ta și tot ce ai spus despre mine, chiar că m-a emoționat foarte tare. Sentimentul este reciproc și eu vă iubesc din suflet și mulțumesc cu recunoștință vouă și lui Dumnezeu că v-a scos în calea mea. Cu voi am crescut pe plan emoțional și personal, pot să spun, foarte tare, și faptul că am intrat în familia mea și eu am intrat în familia voastră, eu cred că nu este nimic întâmplător. Oamenii, cum să zic eu, dacă se aseamănă, se adună, cum este și proverbul, cine se aseamănă, se adună. Așa și noi, ne asemănăm cu toți care suntem în această seară aici și toți cei care suntem prieteni și în această echipă, și de asta suntem împreună, că ne asemănăm. Eu sunt recunoscătoare toată viața mea pentru faptul că v-am cunoscut pe voi și am petrecut timp împreună de calitate. Și pe Zoom și la întâlnirile noastre fizice, și asta cred că este cel mai important lucru. Cu asta rămân în adâncul sufletului meu, cu clipele petrecute împreună cu voi. Bună seara, dragilor! Bună seara celor care sunteți cu noi pe Zoom! Bună seara celor care ne urmăriți în Facebook și bine ați venit cu noi în această seară și bine ați venit celor care ne vor urmări în YouTube. Numele meu este Elena Mariei și fac parte dintr-o mișcare socioeconomică internațională. Sunt antreprenor networker în echipa SEN și în această seară vreau să vă împărtășesc din experiența mea și din tot ce am trăit eu în această echipă și tot ce am învățat eu, toată transformarea mea fizică și, cum am mai spus, emoțională, din momentul în care am spus da aceste oportunități. Nu doar am câștigat sănătate și foarte multe lucruri, dar am câștigat o altă familie, am câștigat prieteni adevărați, am câștigat oameni de calitate, cu valori și principii. Și pentru mine rămâne lucrul meu de suflet. Niciodată n-aș fi crezut că există oameni așa, până nu mi-am dat voie să intru în necunoscut și să fac pașii spre o lume, spre o altă lume de care nu știam nimic. Și într-o oarecare măsură aveam așa o temere că nu știam ce va fi. Dar am ajuns la concluzia că a fost cel mai bun lucru, cea mai bună decizie pe care am luat-o în viața mea. Cred că nici nu puteam să fac un lucru mai bun ca acesta, de a lua decizia într-o zi, să intru în necunoscut și să văd și altceva.
că viața asta nu este doar să muncim într-o fabrică sau pentru altcineva, să venim acasă, să mâncăm, să facem lucrurile casnice, să ne uităm la televizor și atât. Este mult mai mult și eu n-am știut acest lucru până nu am intrat în această echipă, până nu am ieșit din confort. Am o vârstă, nu sunt așa de tânără și poate că nici atâta pregătire ca tineretul să știu pe calculator, să știu în internet foarte multe lucruri, dar am învățat. Am vrut și vreau să învăț în continuare. M-au învățat acești oameni. M-a învățat foarte multe Romeo. El este mult mai tânăr, cum a spus el mai devreme, că sunt ca o mamă pentru el, că eu am copii de vârsta lui. Dar dacă i-am cerut ajutorul și dacă îi cere ajutorul la orice oră, el îmi arată și mă învață. Și asta este extraordinar, să ai persoane care te ghidează pe acest drum, care te învață și să ai cui să-i cere ajutorul. Dar foarte important este ca fiecare dintre noi să ne dăm voie să învățăm. Niciodată nu e prea târziu. Eu am experimentat-o pe propria mea piele că niciodată nu este prea târziu pentru un nou început. Lili, spuneai aici că cine se aseamănă se adună, dar imaginea asta spune cu totul altceva, pentru că în seara asta tu ești regina. În seara asta tu ești regina care ne vorbește din turn, ok? Pentru că eu cred că tema asta eu cred că este cea mai potrivită pentru tine, pentru că în psihologie, cred că întâlnirea asta la nivel emoțional este cea mai potrivită temă pe care ne-o puteai da tu. Și pentru asta cred că da, ești regina seara asta. Oh, ce onoare! Mulțumesc, Romeo! Mulțumesc din suflet! Da, sunt regină la mine în casă și oriunde vreau eu, sunt o regină, este foarte adevărat. Și fiecare dintre noi, toate persoanele de pe fața pământului, bărbații sunt regi și femeile sunt regine și copiii sunt prinților. De ce nu? Că toți suntem foarte valoroși, dar trebuie să ne dăm voie să scoatem valoarea din interiorul nostru. Și cum spune în acest flyer, primul care trebuie să fie motivat și să acționeze sunt eu. Așa este. Pentru că dacă eu nu sunt motivat să acționez și dacă eu nu fac ceva în acest sens, nu poate nimeni să facă nimic pentru mine. Și nimeni nu poate să facă nimic pentru nimeni. Eu nu pot să fac nimic nici pentru copiii mei, nici pentru soțul meu, nici pentru nimeni. Și nici alții nu pot să facă nimic pentru mine. Fiecare dintre noi suntem arhitecții propriei vieți și noi trebuie să fim motivați, să acționăm. Noi trebuie să avem o viziune clară și visele clare. Că, la fel spune aici, viziunea ta este clară? Da, viziunea mea este foarte clară. După ce am intrat în acest proiect, am o viziune foarte clară. Și știu de unde am plecat și știu încotro mă îndrept. Și știu unde vreau să ajung. Important este să îmi găsesc motivația 100%, să pot acționa, să ajung cât mai repede acolo unde îmi doresc. Pentru că și viziunea o am clară și visele le am clare. Este nevoie toate programele pe care le aveam în subconștient să le aduc în conștient, pentru că eu în conștientul meu am o viziune foarte clară, am visele foarte bine definite, știu ceea ce vreau, dar am nevoie și cred că toți care au început, orice început în orice lucru, are nevoie să fie o uniune între subconștient și conștient, să poți face ceea ce îți dorești și să ajungi să fii așa, ca o rachetă spre visurile tale. Da, la ce te gândești? Mă gândesc la foarte multe lucruri. Mă gândesc la ce aș putea face eu după ce îmi realizez toate visele.
mă gândesc la cum aș putea ajuta alte milioane de oameni să ajungă să viseze dacă nu mai visează și să-și dea voie să viseze, pentru că este dreptul nostru divin. Săptămâna trecută cineva de la noi din sat a pus pe Facebook o poză cu un copil și scria în acea poză că fiecare copil ar trebui să poarte o etichetă pe care să scrie fragil, conține vise. Eu cred că este valabil și pentru noi, oamenii, nu doar pentru copii. Și noi conținem foarte multe vise, dar nu avem curajul unui copil. Copiii sunt mult mai curajoși. Eu am descoperit acest lucru urmărind copiii mici. Am ajuns în ultima perioadă să urmăresc copiii până la 7 ani, că spun că ei sunt pentru noi cel mai bun învățător și mi-am dat seama că așa este. Pentru că copiii până la 7 ani chiar sunt foarte curajoși. Ei nu au frică de nimic. Ei visează, ei își închipuie fel de lucruri și chiar dacă nu sunt acolo, nu sunt în fața lor acele visuri, ei își imaginează că sunt cosmonauți, că sunt nu știu ce și dacă visează și vor cu adevărat, vor ajunge acolo. Așa și noi, oamenii mari. Trebuie să visăm. Dacă ceva nu ne-a luat toți ăștia de pe planeta asta, eu cred că nu ne-a luat visele. Pe astea nu poate să ni le ia decât Dumnezeu. Visele sunt ale noastre și rămân ale noastre pentru totdeauna. Zice, ce planuri ai în cap? Am foarte multe planuri. Prea multe. Vreau să trăiesc o viață lungă, să pot să-mi duc toate planurile la bun sfârșit și să le îndeplinesc pe toate. Ce transmiți oamenilor? Eu le transmit oamenilor ce am spus mai devreme, să-și dea voie să viseze, să-și dea voie să intre în necunoscut, să-și dea voie să probeze orice oportunitate le iese în cale, să își dea voie să iasă din zona lor de confort, pentru că zona de confort, din punctul meu de vedere și din experiența mea, tot ce am trăit eu după ce am ieșit din zona de confort, că zona de confort nu duce la nimic bun. Și în Biblie spune că trebuie să fie un loc ori fierbinte, ori rece. Călduț nu e bun. Dacă ești într-un loc călduț, nu te duce la nimic bun. Și acel loc călduț este zona de confort. Dacă stai acolo și aștepți ca Dumnezeu, destinul sau nu știu cine guvernul sau nu știu cine să-ți facă ție nu știu ce lucruri, aștepți în zadar, pentru că dacă vrei altceva în viața ta, trebuie să faci altceva. Dacă faci în fiecare zi aceleași lucruri și aștepți lucruri diferite, poți să le aștepți 100 de ani, pentru că nu vor veni. Ca să ai un lucru diferit, trebuie să faci ceva diferit. Dar, Romeo, că am văzut că ai vrut să spui ceva. Da, vreau să spun că eu, când voi fi mare, vreau să fiu ca tine. Vreau să fiu ca tine, pentru că, da, transmiți. Deci, transmiți. Și îți mulțumesc încă o dată pentru că ai acceptat această invitație. Și eu mulțumesc din suflet vouă, pentru că mi-a dat această oportunitate și la fel să vă mulțumesc pentru tot ajutorul acordat în creșterea mea. Că îmi place maxim flyerul ăsta. Deveniți profetul viitorului vostru. Wow! A deveni profet este o virtute a fiecăruia dintre noi. Dacă nu știm să ne facem noi viața așa cum ne-o dorim, ne vor face alții. Dacă ne lăsăm duși de valul vieții, așa, ce-o vrea Dumnezeu,
ce-o vrea Dumnezeu. Dar Dumnezeu vrea foarte multe lucruri și are foarte mari planuri cu noi. Important este să ne gândim ce vrem noi, pentru că Dumnezeu vrea, dar noi ce vrem? Asta este întrebarea care mi-am pus-o eu. Eu tot mă întrebam, de ce unii sunt bogați și alții sunt săraci? De ce Dumnezeu le dă la unii mai mult și la unii mai puțin? Studiind și cercetând foarte multe lucruri, am ajuns la concluzia că Dumnezeu nu-i dă nimănui mai mult sau mai puțin. Dumnezeu ne dă tuturor la fel, dar ne dă ceea ce dorim și ceea ce facem noi în acea privință. Pentru că oamenii de succes și oamenii care au foarte mulți bani, ei au muncit foarte mult, au făcut foarte multe sacrificii ca să ajungă să aibă bani. Și eu, care n-am atâția bani, nu este vină Dumnezeu că n-am eu atâția bani. De vină sunt doar eu, pentru că El mi-a dat liberul arbitru și ne l-a dat tuturor de pe planetă să alegem ceea ce vrem să facem cu viața noastră. Noi am ales. Noi nu suntem, și eu vorbesc despre mine în primul rând, eu nu sunt rezultatul circumstanțelor mele, sunt rezultatul deciziilor mele. Dar n-am știut asta pentru că nu ne-a învățat nimeni. Părinții noștri ne-au învățat ce au știut și ei mai bine și eu, la rândul meu, la copiii mei le-am spus ce am știut mai bine, dar nu am știut ce trebuie sau nu am știut corectitudinea. Cineva a avut tot interesul din vremuri îndepărtate ca nu toată lumea să fie antreprenori, să aibă bani mulți sau să fie bogați. Trebuie să fie și bogați ca să fie deasupra și să poată să-i slugărească pe cei săraci. Noi am fost învățați că să mergi la școală, să înveți să-ți iei un salariu, să ai asigurat, să muncești. Dar pentru cine muncești? Pentru visul tău? Pentru visul meu? N-am muncit. Am muncit pentru visul altora, pentru un salariu de supraviețuire. În acest proiect am învățat că este nevoie să mă dezvolt și să recapacitez, să învăț, să lucrez la visul meu și să lucrez pentru mine. Asta a fost cel mai mare click, așa ca să zic, care mi l-au dat mentorii noștri când au zis ce fac eu pentru visul meu. M-am trezit că nu făceam nimic. Eu făceam pentru visul altuia, nu pentru al meu. Imaginea mentală se transmite în fiecare zi. Oho, câtă dreptate are această frază. Așa este. Tot ce avem în minte, aia transmitem. N-avem cum să transmitem altceva decât ceea ce avem în minte. Mintea noastră ea ne și urcă, ea ne și coboară, ea ne și duce spre un lucru bun, ea ne și înfundă, ne joacă așa cum vrea ea. Și așa suntem în fiecare zi, cum vrea ea. Dacă noi permitem ca ea să facă ce vrea ea, ea va face, dar dacă nu îi permitem și spunem stop, când ne vine un gând în minte, ce știu eu ce gând și zici, acum vreau să fac eu, pentru că eu sunt aici și vreau să fac asta pentru că vreau eu, nu pentru că îmi trece mie prin minte nu știu ce minune. Totul este să ne educăm mintea. Eu când am înțeles lucrul ăsta că trebuie să-mi educ mintea, am zis, cum să o educ mintea, că ea așa e, dacă e mintea cu asta am venit. Când am descoperit că n-am venit cu asta am învățat de-a lungul anilor, am zis, wow, nu se poate, nu cred așa ceva. Dar din experiență, așa este. Noi nu am venit cu mintea asta. Am fost educați pe parcursul anilor să avem această minte. Dar dacă vrem, putem să o educăm noi, așa cum vrem să devenim profeții viitorului nostru. Ce mesaj lăsăm organizației noastre?
organizația care o vom face de la mine în jos, trebuie să-i las eu un mesaj. Ceea ce învăț eu de la mentorii mei, pentru că noi avem deja un mesaj în organizația noastră de la mentorii noștri cei mai, că oricare dintre noi putem să ajungem acolo unde sunt ei. Asta trebuie să transmitem și noi celor care vin după noi, că și ei pot să ajungă acolo unde suntem noi în momentul respectiv, când avem organizația mai mare, dar ei din jos de noi poate să ajungă și mai sus decât noi, poate să ajungă acolo unde sunt mentorii noștri, mult mai sus decât noi. Depinde doar de fiecare. Nu este o limită și nu trebuie să fii cum sunt eu, poți să fii mai bun ca mine, pentru că din urmă vin generații foarte pregătite cu munca online, mult mai pregătite decât mine, și atunci dacă eu găsesc 5, 6, 10 tineri și i-am în organizația mea și ei o să facă lucrurile mult mai bine decât mine, că sunt mult mai pregătiți în online decât mine, ei vor ajunge mult mai sus decât mine și e dreptul lor să ajungă acolo unde își doresc, pentru că nu-i ține nimeni. Depinde doar de ei unde vor să ajungă și ce vor să facă. Exact așa depinde și de mine unde vreau să ajung. Că eu, dacă îmi propun și vreau, pot să ajung mai sus decât mentora mea și mai sus decât mentorei mele. Totul depinde doar de mine. Și de asta trebuie să transmit eu celor care vor veni după mine, că ei sunt foarte buni și pot face lucrurile extraordinar. Trebuie doar să vrea. Cel mai important aici este visul. Da, este DC-ul scopului adevărat și obiectivul. Este specific și exact. Da. Este foarte adevărat că atunci când ai un vis și un scop și un obiectiv, dar să-l vrei să ajungi acolo, să-ți împlinești acel vis, să vrei cu adevărat. Asta este, să-l vrei cu adevărat. Sigur îl împlinești. Și sigur vei face în fiecare zi orice îți stă în putință ca să-ți împlinești visul. Când fiecare, și eu când am avut un vis și am vrut cu adevărat, am ajuns la concluzia că dacă vrei cu adevărat poți. Pentru că am avut un vis din tinerețea mea să am un carnet de șofer, din cauza circumstanțelor tot au trecut ani și nu l-am avut, dar îmi doream cu adevărat. Și dacă mi l-am dorit, l-am obținut. Chiar dacă un pic târziu, la 50 de ani, dar l-am obținut pentru că era visul meu. Așa și de acum încolo am un vis foarte măreț și sunt sigură. Da, Romeo. Felicitări. Mulțumesc din suflet. Spuneam că și acum am un vis foarte mare. Știu unde vreau să ajung și îmi doresc cu adevărat, dar am spus și mai devreme, încă lucrez la dezvoltarea mea personală. Am nevoie să-mi aduc subconștientul în conștient ca să pot să fac lucrurile așa cum vreau eu în conștient. Nu să mai joace așa feste câteodată și să nu cred. Pur și simplu în conștientul meu eu cred că îmi pot îndeplini visul, eu știu că pot să-l îndeplinesc, știu că pot să ajung acolo unde îmi doresc, dar cred că în subconștientul meu ceva acolo mă reține și am impresia că un pic îmi joacă mintea feste și nu mă lasă să fiu profetul 100% al viitorului meu. Dar lucrez la asta și știu că se poate, pentru că am putut să trec peste foarte multe lucruri, am putut să învăț foarte multe lucruri și dacă am putut aceste lucruri, dacă am
putut să-mi dau seama ce mă reținea în anumite circunstanțe să fac un lucru care îmi doream foarte mult. Unul dintre ele chiar să vorbesc așa cum vorbesc acum, pentru că nu puteam să vorbesc, nu puteam să ies în evidență. Nu puteam și nu știam de ce. Și mi-am dat seama într-o zi de ce nu pot. Am lucrat la acest lucru și îmi dovadă că pot. Și oricine oricare dintre noi poate, dacă își dorește cu adevărat. Lili, am o curiozitate. Da. Am o curiozitate. Ce era acel lucru care nu-ți dădea voie? Da, acel lucru care, bună întrebare, am vrut să ocolesc un pic să pentesc terenul, da. Bună întrebare, da, mi-am dat seama că aveam un program din copilărie, cred că foarte mulți poate și dintre voi, generația tânără, încă mai aveți, dar eu aveam un program și l-am descoperit înainte de vară, cu ajutorul vostru, și pentru asta spun mereu că sunt binecuvântată că v-am în viața mea și sunt recunoscătoare toată viața pentru asta. Aveam programul din copilărie că să nu ies capăduchele în frunte, că așa ni se spunea și la școală, și ni se spunea și la școală și acasă: ai grijă ce vorbești, ai grijă ce zici și nu ieși capăduchele în frunte. Și asta era ceva care nu știam de ea, dar era acolo în subconștient. Și nu îmi plăcea să ies în evidență, nu îmi plăcea să fiu văzut, nu îmi plăcea să mă fac văzută. Dar descoperind chestia asta am zis: wow, deci asta era. Și am zis, acest program nu poate să mă țină pe mine să merg acolo unde îmi doresc, să merg spre visul meu, că unul dintre pașii pe care trebuie să-i urmăm spre a ajunge la visul nostru este acela să învățăm, cum am învățat eu de la voi, să vorbesc în public, să nu am emoții și să spun exact cu cuvintele mele ceea ce simt, ceea ce cred, ceea ce am trăit, trăirile mele, și atât-i tot. Nu trebuie să înscriu pe un caiet sau pe o foaie să citesc sau să spun ceva din povești. Trebuie să spun doar din trăirile mele. Și asta eu cred că este unul dintre pașii pe care trebuie să-i urmăm fiecare, să învățăm, să le spunem oamenilor despre ceea ce facem noi, că facem lucruri extraordinare, să binecuvântăm foarte multe familii, cum ne-a binecuvântat și alții pe noi cu acest proiect minunat. Nu facem rău nimănui. Cum spuneam, vorbeam într-o zi într-un Zoom, să le vorbim și pietrelor despre ceea ce facem noi, că este o binecuvântare pentru omenire. Și normal cum este pentru noi o binecuvântare, este și pentru ceilalți din jurul nostru. Și întrebarea asta: simți că ai ceea ce îți dorești? Întrebarea asta, cu simți că ai ceea ce îți dorești, e cu mai multe fețe, așa. Din punct de vedere familiar, simt că am ceea ce îmi doresc. O familie minunată, prieteni extraordinari ca voi. Din punctul ăsta de vedere, sunt bogată și binecuvântată. Nu mă pot plânge. Dar din punct de vedere material, sau mai bine zis, timp, bani și sănătate, cum e în proiectul nostru, sănătate, da, mulțumesc lui Dumnezeu că am, dar lucrez să o și mențin, pentru că am învățat că e mai bine să previi decât să vindeci. Cu timpul și cu banii e așa și așa, dar depinde doar de mine să îmbunătățesc acest lucru. Dacă vreau să am timp mai mult să fac ce vreau eu, când vreau eu, cum vreau eu și unde vreau eu, trebuie să muncesc mai mult, să fac mult mai mult decât fac
acum, la momentul ăsta. Și pentru bani, la fel, și pentru timp. Trebuie ca să ajung să am timpul ăsta de care vreau eu să dispun, trebuie să muncesc acum. Muncesc acum în ăștia următorii ani, 2, 3, 5, câți ori fi, dacă am avut răbdare să muncesc, nici nu mi-e mai aduc aminte, cred că 35 de ani de muncă. Dacă am avut răbdare să muncesc 35 de ani pentru visul altora, am răbdare să muncesc 2, 3, 4, 5 ani și pentru visul meu. Prin urmare, ce emoție transmit atât partenerilor actuali cât și viitorilor dumneavoastră parteneri? Da, este foarte, foarte bună întrebarea. Prin urmare, ce emoție transmiți? Emoția este un lucru foarte important și asta vine doar din interiorul fiecăruia. Nu se poate transmite o emoție dacă nu o conții. Nu poți să transmiți ceva ce nu ai în interiorul tău. Eu știu și sunt convinsă, nu 100%, 1000% că acest proiect este binecuvântat de Dumnezeu și dacă partenerii noștri, toți din toată lumea asta, din 100 și ceva de țări, au făcut lucrul ăsta și le merge bine, este nevoie ca fiecare dintre noi să avem încredere în acest proiect, să avem încredere în ceea ce facem noi, în această echipă minunată și să transmitem cu tot sufletul nostru această viziune, pentru că atunci când tu ai încredere în acest proiect, în această viziune, este imposibil să nu o transmiți, să nu transmiți emoția și celor care te ascultă, care vor să facă o schimbare în viața lor și nu știe de unde să înceapă, care vor să facă și altceva, care au un vis, cum avem și noi, care au viziunea, o învață pe parcurs, că eu la început o viziune foarte clară chiar că nu aveam. Dar pe parcursul timpului și învățând atâtea lucruri, în această evoluție și în această transformare care s-a întâmplat cu mine din momentul în care am intrat în această echipă și până astăzi, a fost spectaculară. Și dacă eu știu și am această certitudine că acest lucru extraordinar este imposibil să nu pot să-l transmit și celor din jurul meu. Dacă tu ești lider, tu ești responsabil de viziunea organizației tale. Da, dacă ești lider, ești responsabil de viziunea, ești responsabil să-i transmiți viziunea organizației tale, dar nu totul depinde de tine ca lider. De un lider depinde ceea ce se va întâmpla în organizația lui, foarte multe lucruri depinde, dar nu depinde în totalitate de el. Depinde și de ceilalți din organizația lui, depinde de fiecare, dacă își dorește cu adevărat să facă parte din acea organizație, dacă are un vis măreț cum avem noi și vrea să-l ducă la îndeplinire. Depinde și de ei foarte mult, de cei din organizație, să ceară ajutorul liderului, când un lider într-o oarecare măsură poate să știe necesitățile celor din organizația lui prin tot parcursul care l-a avut el și știe ce i-a trebuit lui și ce i-a lipsit lui. Dar suntem diferiți, fiecare are
fiecare dintre noi suntem unici și liderul meu, într-o oarecare măsură, trebuie să-mi transmită viziunea și să mă ia și un pic să mă zguduie, să-mi zică asta e, asta trebuie să faci dacă vrei să-ți urmezi visul. Dar dacă eu nu știu ce vreau și merg cu pași timizi așa și nu îndrăznesc să cer ajutorul celor care sunt liderului meu sau nu numai lui, pot să cer și celor din echipă, oricărei persoane din această echipă, dacă eu nu-i cer ajutorul și nu-i spun ce lipsurile mele sau ceea ce îmi trebuie mie, el n-are de unde să știe exact ceea ce vreau eu și ce îmi trebuie mie și ceea ce îmi lipsește ca să ajung acolo să fac ceea ce a făcut el. Trebuie să-i spun, să vorbesc cu el. El, într-o oarecare măsură, trebuie să vină și el spre mine, dar și eu trebuie să mă deschid și să-i spun: nu știu asta, vreau să învăț asta, învață-mă asta la altă. Și eu cred că e și liderul este responsabil pentru viziunea organizației sale, dar și cei din organizație sunt responsabili. Pentru fiecare avem responsabilitatea noastră. Responsabilitatea unui lider este din punctul meu de vedere, să-mi arate pașii pe care trebuie să-i urmez, să mă ajute să fac fiecare pas, să-i facem împreună fiecare pas, dar la un moment dat trebuie fiecare să zburăm singuri și să învățăm la rândul nostru pe ceilalți din josul nostru, din organizația noastră, să facă și ei la rândul lor pașii necesari pentru a ajunge și el un lider și să poată să facă și el, să aibă organizația lui. Nu poți pierde perspectiva nici a ta, nici a organizației tale. Este foarte adevărat că nu o poți pierde. Dacă ai pierdut perspectiva organizației tale, te-ai pierdut pe tine. Ți-ai pierdut tot ce ai construit, munca ta de 1 an, 2, 3, 5, 6 luni, nu știu, munca ta de un anumit timp. Dacă nu ești perseverent și dacă nu ești acolo cu ei și să îi îndrumi și să fii acolo la cald tot timpul cu ei, o poți pierde și poți pierde munca ta în primul rând. Gândirea pozitivă trebuie să fie cea care ne duce la rezultate. Eu, din experiența mea, am învățat că, da, este nevoie de o gândire pozitivă, dar nu este suficient. Gândirea pozitivă vine la pachet cu mai multe lucruri. Nu este nevoie doar să gândesc eu pozitiv. Eu am un vis, vreau să-mi cumpăr o casă mare, vreau să-mi cumpăr o caravană, să mă plimb prin lume, să călătoresc, dar doar să gândesc, că e pozitivă gândirea. Și să stau să mă uit la telenovele și să aștept, păi eu gândesc și pozitivă. Gândirea mea nu e pozitivă? E pozitivă. Dar e suficient? Că nu e suficient. Pot să gândesc eu așa până ajung dincolo. Că nu mă ajută cu nimic dacă nu fac și alte lucruri care să mă ducă să ajung la ceea ce îmi doresc să fac. Pentru a lucra sponsorizat emoțional trebuie să lucrați cu emoții și să ai mai multe formule. Super! Da! Este foarte interesant. Da, când se începe un prim pas din proiectul nostru și din tot ceea ce facem noi, este să le spunem oamenilor prima dată istoria noastră personală. Unde am fost noi înainte de a începe acest proiect și unde suntem astăzi. Eu vă voi
spune foarte puțin din istoria mea personală, așa în câteva cuvinte, că ar fi mult despre, dar în câteva cuvinte pot să spun că m-am născut într-un sat din județul Telorman, la țară, dar visul meu nu era să rămân acolo. Vroiam întotdeauna, îmi plăceau când veneau de la oraș la țară doamnele acelea cu capul descoperit, coafate cu părul permanent, cum era pe vremea mea, și erau aranjate, erau niște doamne, în comparație cu femeile care erau la țară, batice, îmbrobodite și cum erau ele ca niște băbuțe. Făceam comparație în copilăria mea cu cele două, doamna care venea de la oraș și femeia de la țară, și nu îmi plăcea să rămân la țară, așa că îmi plăcea să merg la oraș, dar pentru asta, deci aveam un vis, că eram copil, aveam un vis, nu? Și ca să-mi duc la împlinire visul, să mă duc la oraș să fiu o doamnă, fiu la țară, a trebuit să fac ceva. Și atunci, după ce am terminat școala la țară, am dat examen, am făcut o școală, m-am angajat în București, am stat la oraș, am fost o doamnă, nu? Și sunt în continuare, bineînțeles. Dar trăind acolo la București, duceam o viață normală, o viață modestă, aveam servicii, eu și soțul meu nu era bine, într-un fel sau altul, dar toată lumea pleca în străinătate și atunci când eram eu în România, toată lumea pleca în străinătate și ziceam, wow, ăia în străinătate, au bani, au mulți. Și îmi doream să plec și eu în străinătate să fac bani mulți. Credeam că aici umblă câine cu covrigi în coadă, că am ajuns în străinătate până la urmă. Dacă ăsta a fost visul meu, să ajung în străinătate să fac bani mulți, credeam că banii sunt așa pe stradă, în copaci, și îi adunăm. Poate așa credeam atunci, dar realitatea este alta și una destul de crudă pentru cei care suntem aici. Am ajuns să avem un nivel de trai un pic mai ridicat decât cel din România, dar cu ce preț? Cu muncă multă, multe ore de muncă, multe ore de trudă și practic muncești să plătești o chirie, să supraviețuiești. Și munceam și încă muncesc, dar mai puțin, tot la visul altora. Și atunci tot nu era bine și căutând ceva mai bun, tot am căutat ceva mai bun. Să vedeam la alții ceva mai bun, vroiam și eu ceva mai bun. Tot căutând am găsit. Și am găsit pentru că mi-am dorit. Eu cunosc acest proiect de mai mulți ani, de vreo 5 ani în speță, dar nu aveam încredere, dar cu timpul am descoperit că nu în proiect nu aveam încredere. Nu aveam încredere în mine și în puterile mele. Și atunci prietena mea cea mai bună, Nia, am lăsat-o să văd cam ce face ea și unde să ajungă ea. Și am stat acolo cumva în umbră, dar după ce am văzut că viața ei s-a schimbat și s-a schimbat în bine și din toate punctele de vedere, atunci singură m-am dus și am rugat-o să-mi arate și mie ceea ce face ea, pentru că vreau și eu viața pe care o are ea. Și vreau și eu să fac altceva. Și atunci a fost cea mai bună decizie pe care am luat-o, pentru că da, se poate și altfel. Se poate să lucrezi la visul tău. Poți să fii altfel. Și viața e altfel. De când sunt în acest proiect, am învățat extraordinar de multe lucruri. Am învățat în primul rând să privesc viața cu alți ochi. Pentru că am întâlnit oameni diferiți. Am întâlnit oameni cu o altă aură, cred că pot să spun. Pentru că ei sunt mult mai fericiți, sunt mult mai deschiși, au o bucurie aparte. Am observat că toți oamenii care fac network marketing gândesc altfel.
sunt alt fel de oameni, au alte principii și valori. Eu nu vreau să spun că ceilalți oameni nu au principii și valori. Au foarte multe principii și valori. Toți oamenii după glob au valori. Sunt valoroși, fiecare unde este în fiecare colțișor al lumii are valoarea lui. Numai că nu-și dau voie să scoată în exterior, să scoată în evidență acea valoare pe care o conțin. Nu au curajul să facă și altceva. Și din toată experiența mea și din tot ce am trăit în viața mea, nu avem curaj, cum am spus că urmăresc copiii mici pentru că ei au foarte mult curaj și eu vreau să am curajul lor, să fac orice, indiferent de consecințe, să mi le asum. În primul rând, ei nu și le asumă, că ei nu știu ce sunt ale consecințe, dar eu mi le asum pentru că am maturitatea să mi le și asum. Nu am fost învățați, nu ne-a încurajat nimeni. În copilăria noastră, când vroiai să faci ceva, nu-l face că tu nu poți, că ești mic, că tu nu poți, că tu nu poți, că tu nu ajungi, că tu nu știu ce. Și atunci, în subconștientul nostru, marea majoritate avem lucrul ăla, că nu poți, că nu poți, că nu poți. Foarte multe prietene de ale mele, când le trimit tot ce facem noi, podcasturi și tot ce facem noi, îmi spun că eu nu pot să fac ce faceți voi, nu pot să fac ce faci tu. Și am întrebat-o, dar ai încercat să faci? Păi nu. Și atunci de unde știi că nu poți dacă n-ai încercat? Cum poți să spui că nu poți să faci un lucru dacă nu l-ai încercat? Și eu la timp, poate că și eu în trecut spuneam foarte multe lucruri că nu pot. De exemplu, să învăț pe calculator. Cine și-ar fi închipuit că la vârsta mea o să învăț eu să fac atâtea lucruri pe calculator? Păi nu mi-aș fi închipuit și nici n-aș fi știut de unde să... N-aș fi știut că știu că pot dacă nu încercam. Pentru că dacă nu încerci un lucru, n-ai de unde să știi că poți. Doar încercându-i. Și am învățat un lucru, indiferent de obstacole, indiferent de câte chestii întâmpin, nu mă dau bătută. Dau acolo până, îi dau ca, cum zic eu câteodată, ca valul în stâncă, până îl macin și trebuie să ajung dincolo. Dacă mă opresc, nu voi ajunge niciodată dincolo, dar dacă tot îi dau acolo și tot mă duc cu un pas, câte un pas, câte un pas, este imposibil. Deci nu are cum să n-ajung acolo unde îmi doresc dacă rămân pe acest drum. Și știu că în acest drum am ajutoare pe care mă pot sprijini și asta e un lucru extraordinar. Pe lângă faptul că am o echipă mare care mă pot sprijini la orice oră, din zi și din noapte, de orice am nevoie, vă am pe voi. Romeo, Angelica, Iulian, Georgiana, toți cei care sunteți în jurul meu, știu și n-am nici cea mai mică îndoială că vreodată în viața asta aș avea nevoie de un sfat sau ceva să mă învățați sau ceva, indiferent ce ar fi el. N-am nici cea mai mică îndoială că voi nu veți fi acolo pentru a îmi spune opinia voastră. Dacă voi îmi spuneți opinia. Dacă eu o iau, depinde cum o iau eu, de bună sau de rea, și depinde doar de mine ce vreau să fac cu sfatul vostru sau cu opinia voastră. Asta e singurul lucru care este important, că te poți sprijini pe oameni. Pune întrebări. Odată ce tu ai conectat cu istoria și persoana, ești decisă să îi pui întrebări. De ce vrei să faci acest proiect? Super întrebare.
mie când mi s-a pus această întrebare, de ce vreau să fac acest proiect, în principiu nu prea am știut de ce vreau să-l fac. Credeam că vreau să-l fac doar ca să-mi împlinesc eu un vis care l-am eu și să ajung să am bani, timp și libertate. Dar pe parcursul timpului mi-am dat seama că nu este doar asta cauza pentru care vreau să fac acest proiect. Vreau să fac acest proiect și știu că fiecare dintre noi vor să facă acest proiect pentru a ajuta cât mai mulți oameni să aibă calitate de viață, să aibă tot ceea ce avem și noi, oameni minunați în jurul lor, tot ceea ce avem noi în ziua de astăzi să aibă și ei. De ce nu? Am mai spus într-un podcast care l-am făcut noi în vară că nu mi-ar servi, cred că era cel cu muntele Everest, nu mi-ar servi de mare lucru, din opinia mea, să ajung să trăiesc o viață frumoasă, o viață bună, să ajung acolo unde îmi doresc eu să-mi împlinesc visul, dar în jurul meu să fie oameni care poate n-au ce să mănânce, oameni care n-au ce îmbrăca, oameni triști, oameni care nu sunt așa cum sunt eu. Eu îmi doresc ca toți oamenii de pe această planetă să ajungă să trăiască ușor, frumos și bine, cum îmi place mie să spun de fiecare dată, că mie îmi place să trăiesc ușor, frumos și bine, dar îmi doresc ca toți oamenii de pe glob să trăiască ușor, frumos și bine. Singurul lucru care nu-l pot face, nu pot să fac eu nimic în locul lor. Doar ei pot să facă ceva pentru ei și exact și eu, doar eu pot să fac ceva pentru mine, să ajung să trăiesc ușor, frumos și bine așa cum îmi doresc. Oferă opțiuni. Opțiunile sunt: cum ți-ar plăcea să începi, în ce zi putem vorbi, când putem să ne vedem, când putem începe. Astea sunt întrebări sau, cum spune aici, opțiuni pe care noi le dăm celor cu care interacționăm, celor pe care îi abordăm și vrem să le transmitem și lor viziunea pe care o avem noi în ziua de astăzi. Dar este nevoie să cunoaștem un pic omul, să vedem ceea ce își dorește el, să vedem dacă el și-ar dori și ar fi dispus să plătească prețul pe care și noi îl plătim în ziua de astăzi ca să ajungă acolo unde își doresc. Este foarte important să întrebăm și să le punem oamenilor cu care vrem să facem echipă și care vrem să-i avem în organizația noastră. Este foarte important să întrebăm dacă sunt dispuși să plătească și să aibă răbdare, să facă tot acest parcurs, să ajungă să-și îndeplinească visul, pentru că foarte mulți oameni crede că te faci milionar după zi pe alta. Asta nu există și niciun milionar nu s-a făcut după zi pe alta. Doar cei care au câștigat la loterie, dar fiind un câștig așa după zi pe alta, cum a venit, așa se duce. Ceea ce rămâne așa bine și pentru generații este doar succesul, reușita și tot ceea ce faci tu cu pasiune și ceea ce efortul care îl depui tu când ajungi la un succes, acolo este entuziasmul acela că am reușit, am făcut-o și pe asta. Foarte multe lucruri am reușit în viața mea și nu mi-am dat seama de ele până
La fel, până am făcut dezvoltare personală, până am intrat aici cu voi și să-mi aflu DC-ul, nu-mi dădeam seama și nici nu puneam valoare pe tot ceea ce am făcut eu în viața mea. Aveam impresia că n-am făcut nimic, dar enumerând unele lucruri pe care le-am făcut, am zis, wow, câte lucruri am făcut într-o viață și eu nu am trecut așa, am mai făcut-o și pe asta, hai că trece și asta. Dar toți, fiecare dintre noi, am făcut foarte multe în viața noastră de care nu ne dăm seama. Și foarte multe lucruri când le faci tu și cu munca ta și cu toată ființa ta când ajungi acolo la succes, e fericirea aia, împlinirea aia supremă că asta am făcut-o eu și doar eu. Bineînțeles că nu poți să faci singur, trebuie să fie ajutat, este nevoie de ajutor din exterior, dar succesul depinde doar de fiecare în parte. Succesul nu depinde de cei din jur, depinde doar de noi. Invită persoanele la evenimentele din sistem. Viziunea se mărește când menții persoanele în mișcare. Da, este foarte adevărat. Este foarte important să invităm persoane la evenimente din sistem. Și invităm foarte multe persoane, dar vor intra în sistem și vor intra să vadă doar acele persoane care vor altceva de la viață, care își dau seama că ceea ce fac nu le împlinește, care au nevoie de o schimbare. Și eu sunt conștientă că nu toată lumea va face network marketing ca noi. Sunt fer convinsă de asta, dar nici nu putem să ne culcăm pe ureche. Trebuie să invităm în continuu până ce o să dăm cu persoanele așa ca noi. Pentru că invitând persoane, este imposibil să nu dai cu persoanele de care ai nevoie să faci o organizație, ai nevoie să fie la fel ca tine, să aibă viziune, să aibă un vis, să fie dispuse să plătească prețul pe care îl plătim noi să ajungem acolo unde ne dorim. Sunt milioane de persoane pe fața pământului. Cu siguranță vom da și noi de acele persoane. Am dat de unele, dar avem nevoie să dăm de mai multe ca să putem transmite viziunea cât mai multor persoane de pe fața pământului, pentru că este important să transmitem această viziune. Cum să ieși din stagnare? Îndrăgostește-te din nou. Care este pasiunea ta? Da, asta cu îndrăgostitul din nou e un lucru foarte important. La început, când am început și eu în acest proiect, cred că toți dintre noi nu știam dacă mă îndrăgostesc sau nu de el. Era așa o incognită, dacă să încerc și pe asta, să văd ce o să fie, să văd despre ce e vorba, hai să văd dacă pot. Erau întrebări din astea și chestii din astea așa. Dar începând să mă bucur de parcursul acesta, încercând să mă bucur de tot traseul ăsta, am ajuns să mă și îndrăgostesc de el. În viață, cred că așa în familie, când te întâlnești, când ești tânăr și întâlnești, sau și când ești mai în vârstă, dacă ești singur și întâlnești o persoană așa, zice că e dragoste la prima vedere. Dar am învățat eu că dragostea asta la prima vedere nu prea ține mult. E așa, îndrăgosteala ține vreun an de zile, după ce s-a terminat îndrăgosteala, începe să-și căpăteze și de acolo vine și divorțul încet, încet. Așa e și la noi. Dacă intri entuziasmat și te îndrăgostești și nu și ești așa, ai impresia că faci și nu știu ce, riști să pierzi entuziasmul pe parcurs. În schimb, eu
la mine, cel puțin din experiența mea, vorbesc doar, nu știu cum o fi la ceilalți, eu vorbesc doar despre mine și din experiența mea, am intrat, cum am spus mai înainte, așa, hai să văd ce o fi și asta, hai să văd cum o fi, să văd despre ce e vorba, dar da, pe parcurs am ajuns să mă îndrăgostesc. Și indiferent ce se va întâmpla în viața asta mea, eu nu voi mai pleca din acest proiect. Pentru că știu și sunt convinsă că acest proiect va merge peste generații, și cu mine și fără mine. Și anii vor trece, și dacă îl fac și dacă nu-l fac. Și eu m-am gândit singur așa și am zis, dar de ce să nu meargă proiectul ăsta cu mine? Și să treacă anii mei odată cu el. Și să avansez și eu odată cu trecerea anilor. Și să-mi asigur și eu un viitor mai bun. Și să ajung acolo unde îmi doresc, la timp, bani și sănătate. De ce nu? De aici, doar Dumnezeu mă mai scoate. În rest, indiferent de prețul pe care trebuie să-l plătesc, îl voi plăti. Dar vreau să ajung acolo unde îmi doresc. Și știu că pot. Știu că pot, cum am mai zis mai înainte, știu că pot și pentru faptul că am baze. Am baze solide. Am și vârfuri foarte solide. Și am și prieteni de nădejde. Și asta, într-adevăr, îmi dă aripi. Asta mă ajută să rămân pe acest drum. Faptul ăsta că știu că voi ajunge acolo îmi doresc, să știu că pot și știu că am și cu cine. Și asta e pasiunea mea, să fac acest proiect, să-l duc mai departe, să-l arăt și oamenilor, să-l duc așa, pe oriunde pot eu, pe oriunde mă duce viața, să duc acest proiect cu mine. Pentru că internetul ăsta ne-a ajutat atât de mult că putem să-l ducem oriunde. Mergem cu noi în vacanță, avem telefonul, putem lucra. Eu în autobuz am telefonul, lucrez în autobuz. Am telefonul, abordez persoane. E un lucru bun, e un lucru care ajungi, cel puțin eu am ajuns să-l fac cu pasiune, am ajuns să abordez persoane până la orice oră din noapte, să le transmit ceea ce noi știm, să le transmit viziunea noastră și asta este super, super, super wow. Pentru mine, intrarea în acest proiect a fost și este în continuare gura aceea de oxigen de care ai nevoie ca să poți să respiri. Eu am învățat odată cu acest proiect să trăiesc cu adevărat. Pentru că acum îmi dau seama că înainte doar făceam lucruri ca să supraviețuiesc. Pentru că muncim, să plătim facturi, să plătim ce avem nevoie. Cred că e nevoie să muncim ca să putem supraviețui. După ce am intrat în acest proiect și am făcut dezvoltare personală cu voi, cu echipa, cu toți oamenii ăștia dragi mie, abia atunci am înțeles că viața poate să fie și altfel. Că viața este și altfel. Că această viață e atât de frumoasă. Am învățat să văd. Eu nu știam, am trecut pe lângă copaci înfloriți sau pe lângă flori sau pe lângă lucruri frumoase toată viața mea. Am văzut soarele 365 de zile în 365 în toți anii care i-am avut eu. Dar mi se părea normal ca soarele să răsară, să apună, ziua să treacă, noi să facem, să mergem, să facem ceva, să vină noaptea, să ne culcăm, dimineața să ne trezim. Eu nu am văzut niciodată soarele mai frumos ca în ultimul timp. De când am învățat să trăiesc,
de când am învățat să fiu eu, de când am învățat să văd. Eu nu l-am văzut niciodată atât de frumos. Nici la apus, nici la răsărit. Acum e drag să mă duc seara să văd apusul. Mai avem și un cățel, norocul meu, că avem cățelul și am o scuză că mă duc să plin cățelul. Să văd apusul, îmi place să fac poze, îmi place câteodată să fac și live-uri, dar nu exagerez că nu vreau să par ridicolă, dar toată ziua aș pune răsăritul și apusul. Pentru că e atât de minunat, tot ce trăiesc e atât de frumos, că e super. E ceva ce nu se poate descrie în cuvinte. E ceva ce doar poți să trăiești ca să-ți dai seama ce este. Doar atunci când trăiești știi ce este. Să povestesc în cuvinte, să-i spun unui om care e în rutina lui zilnică, vai cât e de frumos răsăritul sau cât e de frumos apusul sau cât sunt de frumoase florile, și asta nu e normală, parcă n-am mai văzut eu răsărit sau n-am mai văzut eu apus. Ei, ce să spun? Deci el, cum eram și eu înainte, eu nu-l judec și nici nu-l, Doamne ferește, nici nu-l critic. Pentru că același lucru aș fi spus și eu. Cu ceva timp în urmă, dacă cineva îmi spunea, tu ai văzut cât de frumos răsăritul soarelui sau apusul soarelui? Îi spuneam, da, l-am văzut toată ziua, îl văd. Dar îl vedeam? Că nu-l vedeam. Aveam impresia că îl văd. Dar acum îl văd cu adevărat. Așa e și în acest proiect. Dacă nu-l vezi, dacă nu-l simți, dacă nu ești acolo, să trăiești, dacă nu ești în nucleul ăsta, să simți, să vezi, să trăiești, ai cum să-ți dai seama că e extraordinar. Fii activ și asumă-ți responsabilități. Asta e super, super, super. Pentru că responsabilitatea e un lucru măreț din punctul meu de vedere. A fi responsabil este o virtute în ziua de astăzi, să fii responsabil. Pentru că am întâlnit foarte multe persoane care nu-și asumă unele lucruri. Și atunci eu țin să cred că nu sunt responsabili. Același lucru am făcut și eu înainte. Nu mi-asumam unele lucruri. Dădeam vina pe nu știu cine, pe nu știu cine, toată lumea. Toți aveau câte o vină, numai eu eram Sfânta Teresa sau Maica Teresa. Eu n-aveam nicio vină. Toți erau vinovați, mai puțin eu. Până mi-am dat seama că în toată ecuația asta singurul vinovat eram eu. Pentru că nu eram responsabil și nu mi-asumam unele lucruri. Am învățat să-mi asum, am învățat să fiu responsabil, am învățat să fiu mai disciplinată. Nu sunt 100%, mai învăț încă. Sunt în lucru, că n-aș putea să spun că sunt disciplinată 100%. Eu dimineața ce înscriu pe foaie țin cu literă de lege până la apusul soarelui. Doamne ajută să fie așa. Și bine ar fi să fie așa. Dar mai sar câte una. Dar lucrez la asta pentru că este foarte important și știu că este foarte important chiar să fac și să urmez acești pași. Disciplina de dimineață să o urmez să fie literă de lege. Asta îmi propun și la asta lucrez. În ziua de astăzi, la asta lucrez. Pentru că disciplina, din punctul meu de vedere și din câte am înțeles eu, din tot ce am citit și am ascultat eu în toată dezvoltarea asta mea personală, este mama succesului. Dacă nu ai disciplină și nu acționezi și nu îți urmezi în fiecare zi să faci ceva pentru a ajunge la succes și pentru a ajunge cât mai repede la visul tău, nu faci nimic fără disciplină, nu se poate ajunge la succes.
Asta e punctul meu de vedere. Asta este ce am înțeles eu din tot ce am învățat eu din acest proiect. Am învățat că, fiind disciplinat, ajungi acolo unde îți dorești. Cum să ieși din stagnare? Da, am spus mai devreme. Ca să ieși din stagnare, să fii disciplinat. Să stabilesc un plan de acțiune continuă. E clar, am spus-o mai devreme. Disciplina asta duce la tot. Asta e tot. Disciplinat, îți stabilești prioritățile, îți stabilești ce vrei să faci astăzi pentru visul tău. Seara să te întrebi ce ai făcut astăzi pentru visul tău. Dacă nu ești mulțumit, mâine să-ți pui dublă acțiune pentru visul tău. Din aceea dublă trebuie să faci acolo ceva, un gram de ceva. Dobândește un angajament total. Da, și angajamentul este foarte important. Și angajamentul în acest proiect și cred că în orice alt lucru orice ai face în lumea asta, dacă nu îți iei un angajament cu tine, în primul rând, nu neapărat cu un angajament cu echipa sau angajament cu nu știu cine. Este nevoie de un angajament și cu ei, pentru că acolo te dezvolți, dacă te angajezi să fii în toate zoom-urile, să fii peste tot cu echipa, să fii oriunde cu ei, să înveți, să-ți dai voie să... Este un angajament și este foarte bun, este foarte important. Dar cel mai important angajament e cu tine. Eu cu mine trebuie să mă angajez, să-mi fac tot ceea ce este nevoie ca să pot să fac acest proiect, să-l fac cu brio. Pentru că în momentul în care voi ajunge să-l fac exact așa ca la carte, nu degeaba avem noi ghidul succesului, că îl am pe toate părțile, și la cap, și în autobuz, și pe aici, și pe dincolo, pentru că este foarte important să urmezi ce este aici, cu literă de lege, cum am zis mai devreme, în disciplina, cu literă de lege, și ce aici trebuie să urmez cu literă de lege ca să ajung la succes. Cum să zice, roata a fost inventată. Noi doar trebuie să o învârtim. Așa și la noi. Planul succesului a fost inventat. Noi doar trebuie să urmăm ce e aici. Și succesul e garantat. Dacă mentorii noștri au ajuns la succes doar urmând acei pași, nu sărind niciunul, că noi, și eu, și la ora actuală mai fac ceva de capul meu așa. Dar nu iese, degeaba îl fac de capul meu. E o pierdere de timp. Doar ca să demonstrez mie că ce? Că pierd timp. Că nu fac lucrurile cum trebuie. Atât ai tot. Dar mă întorc, mă trezesc, deci că fac de capul meu, m-am lovit ca stânca de val, mă întorc înapoi, stai că n-am făcut lucrurile cum trebuie. Trebuie să fac ce scrie acolo ca să-mi iasă cum trebuie. Asta este foarte important și, într-adevăr, acțiunea zilnică duce la rezultate. Acțiunea zilnică duce la rezultate, dar din experiența mea și din tot ce am făcut eu până acum, acțiunea zilnică productivă și făcută cum trebuie, după cartea asta. Dacă fac acțiuni zilnice după capul meu și nu produc nimic, e o acțiune, cum am zis mai devreme, o pierdere de timp. Trebuie să fac o acțiune productivă, să-mi aducă un plus. Și este nevoie să fiu acolo, să urmez fiecare pas ce-l avem în cărticica asta și să ascultăm de mentorii noștri, că ei au trecut prin deșert pe unde trecem noi. Au trecut mult mai greu decât noi, pentru că ei n-au avut internet,
ei au trebuit să meargă mii de kilometri cu mașina să dea un plan. Noi acum, gata, ne conectăm pe calculator, dăm plan oricui, o muncă mult mai ușoară. Deșertul a fost la noi, la ei. La noi acum așa, e un fel de câmpie cu floricele. Depinde doar de noi dacă vrem să le culegem. Consolidează relațiile prin valori, construiți încrederea prin integritate și onestitate, în sensul de siguranță și credibilitate prin edificare. Da, așa este. Ascultam zilele trecute pe Dr. Herminio Nevares, mentorul nostru și cel care ne-a scris această carte, Ghidul Succesului, cel care ne-a binecuvântat cu această îndrumare, și spunea că cel mai important pas din proiectul nostru este edificarea persoanelor, edificarea echipei, edificarea celor care ne-au îndrumat și pe noi, celor care ne îndrumă și pe noi, să spunem exact ceea ce simțim despre acei oameni. Nu este nevoie să spui lucruri care nu sunt adevărate și noi nu avem cum să nu spunem lucrurile așa cum sunt, pentru că oamenii din sus de noi și din sus de mine sunt oameni extraordinari care ne învață fără necondiționat, ne învață ceea ce avem de făcut, pentru că Herminio Nevares, fiind multimilionar, ar putea să stea pe o plajă cu burta la soare și să nu-i pese de restul organizației, dar el în fiecare săptămână vine și ne învață în fiecare săptămână și ne dă mentor, face cu noi mentorare și ne dă pașii pe care trebuie să-i urmăm, pentru că el își dorește, ca și mine, ca și toată echipa SEN, ca și noi toți, ca omenirea să ajungă să trăiască mai bine. Asta e și interesul lui. Și n-ai cum să nu edifici și să nu spui cuvintele așa cum sunt ele despre un om și despre toți oamenii de sus de noi, și n-ai cum să spui că acei oameni nu sunt extraordinari, că sunt niște oameni care sunt dedicați persoanelor, care sunt pentru oameni, care își doresc ca oamenii să aibă o viață mai bună. N-ai cum să nu spui aceste lucruri. Pentru că ăsta este adevărul. Acești oameni, începând cu David și Bianca Lisombi, care sunt fondatorii plataformei noastre cu care suntem asociați, și terminând, că n-ai cu cine să termin, că toți sunt oameni extraordinari, sunt toți în folosul omenirii, toți lucrează pentru oameni, toți fac ceva pentru omenire. Și asta e un lucru extraordinar. Și asta trebuie să le transmitem noi oamenilor. Să edificăm, să spunem ce este SEN, ce este familia asta SEN, ce este echipa asta SEN. Pentru că este o familie. Este Bianca și David sunt cum ar fi părinții noștri. Și după aia și Herminio, că și el e al treilea părinte, care ne ghidează, ne arată un drum mai bun, ne dă o calitate de viață din toate punctele de vedere. Ei ne ajută să avem calitate de viață și ne ajută să învățăm să trăim o viață exact așa cum ne dorim. Ei își doresc acest lucru și noi trebuie să le spunem oamenilor să vadă, să cunoască, să intre să cunoască această oportunitate, să cunoască această echipă, să cunoască mentorii noștri, să-i cunoască pe ei. Nu trebuie să vorbim nici despre produse sau despre alte lucruri. Astea sunt foarte importante și ne ajută, dar nu este cel mai important. Cel mai important sunt oamenii. Și asta ne transmit mentorii noștri. Primește-i, zice, și aici primește-i ca și membrii unei mari familii.
Arată-le interes pentru ce sunt, nu pentru ce se poate obține prin ei. Focalizează-te în sentimentele lor și ridică-le moralul. Asta este familia Sen. Ăștia suntem noi, toți cei din această familie. Ăștia suntem. Oameni care vrem să transmitem și celorlalți și ne-a transmis și nouă mentorii noștri. Să transmitem viziunea tuturor persoanelor. Și văd aici persoane dragi care au dat camera. Pentru mine un exemplu de foarte mare, Călina, sper să nu te superi că te dau un exemplu. Eu o cunosc de ceva timp și am participat la transformarea atâtor persoane din această echipă, și ei la a mea și eu la ei lor. Și e atât de frumos să vezi transformarea oamenilor. E atât de minunat să-i vezi cum cresc și participi la succesul lor și ești... Pentru că succesul lor este și succesul nostru, al tuturor, chiar dacă unii suntem dintr-o linie, alții dintr-o linie, asta nu are nicio importanță de unde vii, din ce linie, de unde te duci. Toți suntem Sen, toți suntem unul și unul suntem toți. Și asta e cel mai important. Ne bucurăm de succesul tuturor, pentru că succesul lor este și succesul nostru. Ei devin pentru noi, cei care au succes devin pentru noi lecții, pentru că te ambiționezi și zici, păi dacă Călina a putut să ajungă acolo, eu ce am să nu pot să ajung? Ce am eu și n-are ea? Sau nu, ce are ea și n-am eu? Am greșit. Păi ce are ea și n-am eu? Ce poate să aibă? Poate să aibă mai mult decât mine ambiție, perseverență, acțiune și atât ai tot. Și eu dacă le am pe astea, mă ambiționez și le duc pe astea la 100%. Acțiune, perseverență și încredere în mine, n-am cum să n-am succes. Este imposibil. Succesul este garantat. 100%. Hai, a fost o seară extraordinară. A fost atât de minunat. Dragilor, nu știu când s-a dus, o oră și jumătate a trecut, așa, nu știu când. A fost super minunat și super frumos să fiu aici cu voi. Vă mulțumesc din suflet că ați stat aici și m-ați ascultat. Cuvintele sunt de prisos să îmi pot exprima recunoștința față de voi toți care ați participat sau care, să zic așa, nu ați participat, care ați fost m-ați susținut în acest proiect și ați fost acolo și m-ați ridicat de câte ori am avut nevoie de un sprijin, ați fost acolo și pentru asta vă mulțumesc din suflet. Vă doresc tuturor mult succes să ajungeți acolo, nu unde vă doriți, acolo unde e Erminiu Nevares, acolo vă doresc să ajungeți toți, fiecare dintre voi, să ajungeți unde e Erminiu, pentru că meritați, pentru că sunteți oameni extraordinari, pentru că luptați pentru visul vostru și meritați acest lucru. Cu toții merităm acest lucru. Mulțumesc din suflet, vă doresc tot binele din lume și binecuvântări. Vă pup! Wow, wow, wow! Felicitări, Lili! Felicitări pentru această prezentare atât de minunată, dar totodată vreau să-ți mulțumesc. Îți mulțumesc din suflet pentru că în această seară mi-ai transmis multe emoții. De fiecare dată îmi place să te ascult, pentru că eu de la tine am luat sfaturi foarte bune și vreau să rămâi pentru toată viața alături de noi, pentru că, într-adevăr, această prietenie care a format-o, această familie Sen, eu cred că nu o va rupe nimeni.
Îți mulțumesc din suflet. Mulțumesc tuturor persoanelor care au fost alături de noi o oră jumătate, atât în Zoom cât și în Facebook Live. Scrieți-ne, dragilor, faceți parte din această echipă pentru că și voi puteți să ajungeți să vă autodepășiți la fel cum a făcut-o și Lili. Pentru mine Lili este o referință, este o persoană care practic am o mândrie în sufletul meu și totodată un orgoliu să știu că, dar din acelea bune, deci vorbim de lucruri pozitive, sunt atât de orgolios de tine, Lili, pentru că ți-ai dat șansa să-ți îmbunătățești viața, ți-ai dat șansa să înveți lucruri noi, într-un cuvânt, ți-ai actualizat mintea, cum spuneai tu, ca să nu spunem creierul, mintea, ți-ai actualizat mintea. A fost o super dezvoltare personală din propria ta experiență și eu cred că asta ne face pe noi toți să simțim acea creștere pentru noi toți. Îți mulțumesc din suflet.